Faci filmă! Dar îți promit că nu mai fac. Dar tu știi atât de bine, chiar nu mai găsesc pe lume. Eu sunt român, român. Că nu te da pe altcineva. Ce? Place la Israel. Nu-ți place? Totdeauna, place, bunica mea a venit la România, mama mea știe să povestește românește, eu știu un pic, înțelegi tot la românește. Eu am venit acum la București, eu vreau să ved fucking România, știi? Tu, prietena mea. Ce? Îți place mai mult România? Face mai mult România? Îți place mai mult în România? De la Decât Israel? la Israel, da? Da. Îți place mai mult în România? Da. Da. Israel este ceva bine. Tel Aviv. Tel Aviv. Mulți prieteni, mulți. România este frumoasă. Frumoasă. București este frumoasă. Moça, assim eu sei que mata. Tu știi cine este Myanmar? Football player, Myanmar de la Brazil. Tu știi cine este? Neymar. Neymar. Good fotbalist. Vreau să ved cum joacă cu la Real Madrid, la Barcelona cum joacă. Nu acolo la Brazil. Brazil este nimic. Se vede acolo.